Cu ocazia sfintelor sărbători pascale, polițiștii medgidieni au fost prezenți pe străzile din municipiul Medgidia. Pentru a păstra liniștea și ordinea pe străzi, dar și pentru a preveni producerea de evenimente rutiere grave. Astfel, numărul accidentelor din perioada sărbătorilor de Paști a fost mai mic decât în perioada similară a anului trecut. Diminuarea numărului accidentelor de circulație în Medgidia este rezultatul eforturilor depuse de către polițiștii rutieri prezenți în punctele cu risc ridicat de producerea accidentelor. Totuși, deși oamenii legii au fost prezenți la datorie, unele tragedii nu au putut fi evitate. Așa s-a întâmplat și în cazul unui copil de 11 ani care și-a pierdut viața sâmbătă după amiază într-un tragic accident rutier petrecut la intrarea în comuna Constanțeană cu Zavodă. La data de 19 aprilie 2014, pe raza comunei cu Zavodă, pe strada Medgidiei, în apropierea intrării în localitate dinspre drumul național 22C, s-a produs un accident soldat cu decesul unui pieton. Din primele activități de urmărire penală, a rezultat faptul că pietonul a traversat strada prin loc nepermis și a fost surprins în deplasare de un conducător auto de 22 de ani din comuna Cozavodă. S-a stabilit faptul că șoferul nu era sub influența băuturilor alcoolice. Autoturismul era verificat tehnic, iar în urma unei verificări suplimentare efectuate de către noi în cauză, s-a constatat că sistemul de frânare și de direcție funcționau corespunzător la momentul producerii accidentului. În cauză, cercetările sunt în curs și precizăm faptul că s-a început urmărirea penală față de infracțiunea de ucidere din culpă, activitate de urmărire penală care nu înlătură în niciun fel prezumția de nevinovăție asupra celor implicați. În săptămâna 14-20 aprilie 2014, Biroul Rutier Medgidia, conform planificării la nivel național și european, a desfășurat o acțiune pentru prevenirea și combaterea încălcării regimului legal de viteză. Activitățile întreprinse de către noi s-au desfășurat atât pe raza municipiului Medgidia, dar și pe a comunelor arondate. Au fost aplicate un număr de 650 de sancțiuni și au fost depistați 4 conducători auto care în interiorul comunei Cobadin circulau cu viteză neregulamentară și de asemenea care a impus suspendarea exercitării dreptului de a conduce pentru 90 de zile. Având în vedere apropierea mini-vacanței de 1 mai, pe această cale, polițiștii biroului rutier Medgidia doresc să tragă un semnal de alarmă către toți conducătorii auto pentru a respecta regulile de circulație în trafic pentru prevenirea tragediilor.